Ei bine, salutare și bine v-am găsit la un nou unboxing. În acest video aș vrea să vă prezint laptopul prietenei mele care l-a achiziționat undeva în perioada sărbătorilor și este vorba de un laptop de gaming, un Asus din seria ROG, Republic of Gamers, și am zis să vă arăt și vouă un laptop, zic eu, la un buget ok. Dacă vreți să vă jucați orice joc al momentului, chestii de genul acesta, ăsta ar fi un laptop extraordinar pentru așa ceva. Și în minutele următoare o să vă arăt cum arată, specificații și tot felul de chestii de genul acesta. Și bineînțeles, dacă vă place, nu uitați să dați și voi un like și bineînțeles să vă abonați la canalul meu. Plus de asta o să vă las și un link în descriere de unde puteți achiziționa acest laptop, așa că haideți să dăm drumul. Pentru început avem o cutie, asta e cutia în care vine laptopul. Nu prea am eu o cameră ceva să vă arăt așa foarte bine, însă zic eu că este ok. Este alături de mine și prietena mea care mă va asista pe ei să mă ajute. Wow. În lateral avem sigla de la Intel, pentru că avem în interior un procesor Intel. Și pe partea aceasta aici avem câteva specificații de bază pe care le veți primi cu serial number și nebunii de genul acesta. Iar pe partea din spate, opa, așa, avem aici câteva specificații în partea asta de aici și o să vi le arăt acum. O să sper să focalizeze asta. Așa, deci avem o placă grafică de 4 GB, un GTX 960, DDR5, ecran de 17,3 Full HD, un hard de 1 TB la 7200 de rotații, adică maximul pentru un hard normal pe SATA. 8 GB de memorie RAM DDR4 la 2400. Așa, nu vine cu sistem de operare. Și cam astea ar fi principalele, să zic așa. Mai avem și rețeaua care este AC, adică ultimul protocol de Wi-Fi. Și bineînțeles am primit și 30 de zile premium pentru acest joc. Bine, nu l-am jucat sau chestii de genul acesta. Și aici avem câteva sigle nebunii de genul acesta. Ei bine, pentru cea de-a doua parte o să vă arăt acum ce conține cutia, însă mai puțin încărcătorul, că nu l-am luat. Bine, asta e mai puțin important, edita mai încărcătorul, dar trecem peste partea aceasta și haideți să vă arăt acum. Ok, deci asta este chestia când deschideți laptopul cu sigla de Republic of Gamers și laptopul care e făcut din aluminiu ceva. Plus logo-ul Asus și bineînțeles logo-ul de Republic of Gamers, care asta se aprinde atunci când deschizi laptopul. În partea aceasta avem lăcașul unde se ține bateria, dar nu am, deci e destul de mare. Gândiți-vă cât e ăsta. Cam așa este și bateria, atât de aproape, cam așa să zic că este. Nimic interesant aici, ca să zic așa. Și haideți să scoatem laptopul de aici. E destul de greu, asta e chestia, că laptopurile de gaming încă sunt destul de greu, vedeți că e și ceva mai gros. În partea de jos aici avem un slot pentru SD card, în cazul în care vreți să vă puneți un card. În partea laterală aici avem, asta să văd eu acum, avem două mufe de jack, una pentru intrare de căști și una intrare microfon, două USB-uri 3.0 și unitatea optică DVD, plus un lock pentru, în cazul în care vrei să-l prinzi de o masă sau chestii de genul acesta, să nu ți-l furi și de așa. Iar în partea asta, să vedem noi, aici avem pe partea aceasta aerisirea, mufa de încărcare și aici avem un USB, încă un USB, un USB tip C, o intrare HDMI, un DisplayPort, în cazul în care aveți un Mac, spre exemplu, puteți să-l conectați la un monitor de tip Mac și, bineînțeles, cablul pentru mufa pentru internet RJ45. Cam astea sunt toate mufele care le avem. În partea din spate nu este nimic interesant, este practic, nu aveți nicio gură de aerisire sau chestii de genul acesta. Ok, iar acum o să revin și cu cea de-a treia parte în care o să vă arăt laptopul în modul pornit. Ei bine, am ajuns și la ultima parte în care vă voi arăta laptopul. Așa arată el când este deschis. O să apropii să vedeți mai bine. Lasă destul de multe urme materialul acesta, însă e foarte fin și foarte ok la atingere. În partea asta aici avem câteva sigle referitor, vedeți, la placă grafică, procesor, intrare HDMI și că este certificat Engine Energy Star, adică nu are un consum foarte mare de energie. Și aceasta este tastatura, destul de ok, are un destul de mare cursa și vedeți că au W, A, S, D, sunt colorate în roșu. Bine, cam toată tastatura, dar astea sunt și special făcute așa. În partea de sus avem difuzoarele, două la număr.
O să vă arăt imediat și cum se aude. Plus și am uitat să vă zic, pe partea din spate, laptopul are și subwoofer pentru un sunet mai bun. Uite, îl vedeți aici în partea aceasta. Și bineînțeles un suport pentru SSD în cazul în care vrei să spui și un SSD la laptop. Și asta este display-ul de 17,3, foarte mare display-ul și se vede foarte, foarte bine. Și bineînțeles pentru un laptop de gaming nu are cum să lipsească această funcție de tastatură retro-iluminată în culoarea roșie. Nu aveți croma pe ea sau ceva, doar roșu, dar se vede foarte, foarte bine. Adică arată foarte bine, mai ales pe timp de seară. Momentan acum când filmez este lumina afară și oricât aș vrea nu pot să fac acest lucru. În partea de sus avem și o cameră HD, la fel nu foarte bună camera pentru că știți cum e pe laptopuri. Și haideți să vă arăt acum și cum se aude acest laptop. Ia să vedem noi aici că am pregătit ceva. Nu se aude extraordinar de tare, însă se aude foarte, foarte bine. Să dau pe mare și haideți să ascultăm puțin muzica. Da, cam asta este. Laptopul, v-am zis, nu se aude foarte, foarte tare, însă se aude foarte bine datorită acelui boost de bas, ceea ce e foarte ok. Vedeți, la display foarte, foarte bine și puteți să vă jucați pe el fiind de 17 inch. Ea mai folosește și un mouse de la SteelSeries, care poate voi face un review cât de curând. Foarte bun acel mouse, am dat undeva la vreo 300 de lei. Și bineînțeles ce vreau eu să vă mai spun să nu uit, stați să mă gândesc că mai aveam ceva să vă spun. Prețul pentru achiziție, că bănuiesc că asta vă interesează și pe voi. Când am achiziționat laptopul l-am luat la 4000 de lei, asta era prețul pentru acest laptop și zic eu că la acel preț este un laptop mai mult decât suficient dacă nu vrei să ții o unitate desktop și vrei să-l carci cu tine și chestii de genul acesta, cu toate că e destul de greu, are undeva la vreo 4 kg, cred, nu știu sigur, dar undeva cam pe acolo ar fi greutatea lui. Așa că, da, ăsta a fost laptopul. Acum aștept comentariile voastre dacă se merită să dați acești bani pe un laptop de gaming ca să nu-ți faci o unitate care te poate costa mult mai mult. Și părerile voastre, bineînțeles, așa că aștept să lăsați un like, iar până la un nou clip și dacă vă plac aceste unboxing-uri și mai vreți să vedeți cu lucruri pe care noi ni le cumpărăm, nu uitați să dați și voi un like, un subscribe, un share acestui clip, așa că până la un nou video, eu am fost Alex împreună cu prietena mea care nu prea a vorbit în acest clip, mai mult m-a asistat, așa, vă urăm o zi plăcută, toate cele bune, ceau! Pa, pa!